Florica Ionescu, la sala Acvariu a Muzeului Național al Țăranului Român, o expoziție de pictură, Memorie și Sentiment. RAM, Memorie și Sentiment, cu pornire de la Eminescu, cu pornire de la tot ceea ce îndrăgiți. Păcerea lumii, da. Eu am terminat Facultatea de Teologie Ortodoxă aici la București, am și predat religie și mi-au rămas în minte aceste adevăruri ale credinței noastre creștine și m-am gândit la creația divină, adică Dumnezeu a făcut cerul, pământul, tot ce există în jurul nostru și noi, ca artiști, ne inspirăm tot timpul din această creație a lui Dumnezeu. L-am văzut pe Iisus Pantocrator, am văzut și niște părinți, cred, dar am văzut și membrii ai familiei, am văzut și naturi statice cu flori, lucruri foarte diverse care, da, toate stau sub semnul creației. Inițial am vrut să mă axez doar pe cuprinderea acestor subiecte de inspirație religioasă. Am avut ocazia să-l cunosc personal pe părintele Iustin Pârvu la mănăstirea Petru Vodă în 2012, toamna. Consider că toți cei care l-au cunoscut au același sentiment de dragoste și recunoștință pentru părintele, pentru că este într-adevăr un duhovnic român cunoscut de foarte mulți credincioși. De asemenea, l-am cunoscut personal și pe părintele Sofian Boghiu, care atunci când ne-am cunoscut noi, eram eu foarte tânără, dânsul lucra ca pictor bisericesc la mănăstirea Căldărușani, care era foarte aproape de parohia unde am locuit noi 11 ani, la Lipia Bojdan. Este și creația umană? Da, m-am gândit că Dumnezeu este Cel care ne dă exemplu prin Sfânta Treime. De la această noțiune am pornit și am reprezentat familia în viziunea mea. Deci mă pot lăuda că sunt foarte bogată, deoarece am 5 copii și de la nepoți. Da, și de la copii am 9 nepoți, care sunt într-adevăr cele mai reușite creații ale lui Dumnezeu. Dar vedem și flori, vedem și naturi statice și, de fapt, în toată această cuprindere în culoare, regăsim armoniile pe care le aveați dintotdeauna în pictură. Colegii mei de la Ploiești, că fac parte din filiala artiștilor plastici de la Ploiești, mă cunosc și ploieștenii, prahovenii, toți care mă cunosc mai mult ca peisagistă, portretistă și probabil că acum o să-i surprindă că am trecut și la alte reprezentări. Așa. Dar în aceeași gamă cromatică de ocruri albastruri. Da, da. Într-adevăr, m-au atras aceste nuanțe așa de... Persistă la mine oranjul, revine destul de des oranjul și un pic, deci asta depinde și de subiectele pe care le-am abordat. La peisaj se pretează. În tinerețe lucram foarte mult cu violet, verde, galben, cam așa, acestea erau culorile care predominau. Acum s-au mai schimbat, pot să spun.